hai să vedem video, dacă apreciem acest brainrot sau nu. Bune, cambalabul nu prea-mi place. Burbalonii, loli, loli, like. Bri, bicus de bicus. Bicus de bicus. Trulimelo, trulicina, like. Frigo camelo, like, îmi place. Drăguț. Balerina Capucina e drăguță. No. La vaca Saturnita, mie îmi place asta. Bombardino Crocodile. Unde e tung? Cappuccino assassino. Tralalelo, tralala, porco. Băr, patapim. Trippi troppa. Liri. Bă, nu știu unde să-l pun. Spuneți voi. Eu o să-l pun la PES. Și gata. Atât.